Bine ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi ne aflăm din nou în Centrul Montessori. Vorbim cu Mihai Traian Epure, psiholog. Bună ziua! Bună ziua și bine v-am regăsit! Mulțumesc că ați acceptat din nou interviul. Cu cel mai mare drag! Aș vrea să vorbim despre activitățile pe care le faceți aici, că am înțeles că ați făcut niște renovări și ați făcut mai mult decât făceați înainte. Sunt atât de multe de zis și timpul este destul de scurt de altfel. În completarea activităților, să zicem, educative, acolo unde învață ei să scrie, să citească, să țină creionul în mână, să coloreze, există activități terapeutice, terapiile specifice. În acest tablou, dacă vreți, avem ca și ajutor diverse săli. Sala de stimulare senzorială este o sală în care s-a investit foarte mult, o sală recent renovată, o sală atât de apreciată de cei mici încât aș putea spune că este una din sălile lor preferate. Sunt convinsă, eu am văzut-o și știu. N-are ce să nu-ți placă acolo. Îmi place și mie să stau acolo. Asta voiam să spun și eu, că de ce să nu o recunoaștem, că este preferată și de către noi, de către cadrele didactice de aici, de la Montessori. Și mergem cu drag acolo, credeți-mi. Da, în mod obișnuit, când te gândești la o școală, te gândești, exact cum ai spus și mai devreme, la sălile de curs în care scriu, fac activități, laboratoare sau așa mai departe. Mă refer la ce se gândește în general un om când aude de o școală, când se gândește la o școală. Dar aici este diferit, pentru că este camera de stimulare senzorială este necesară și de aceea s-a și investit foarte mult, pentru că necesită o atenție specială, pentru că dezvoltă celelalte abilități care nu țin doar de școala în sine. Bineînțeles. Primul meu impact cu sala de stimulare senzorială la nivel general a fost undeva în timpul practicii la facultate, la un centru unde mergeam tot așa pentru a căpăta o experiență, dacă vreți, în domeniu, și i-am văzut întrebuințarea ei în acel moment. A fost o situație în care unul dintre elevii cu care se lucra în acel moment a fost un pic mai agitat, iar pentru a se liniști a fost dus în sala de stimulare, unde a fost captat de toate luminile, toate culorile, de sunetul acela, muzica ambientală, care au creat un alt mediu și l-au scos din tensiune. Din tensiune, din starea de frustrare. Am înțeles cât de importantă este o astfel de sală și m-am bucurat extrem de mult să-mi dau seama că pot beneficia de aici la Maria Montessori și putem să lucrăm, eu știu, nu tradițional, așa cum ați punctat bine dumneavoastră mai devreme. Avem ocazia să învățăm cum să-și folosească simțurile, cum să-și integreze, dacă vreți, percepția senzorială, folosindu-ne de aceste instrumente. Instrumente muzicale, avem un acvariu, sunetul apei, diverse texturi, putem să ne folosim simțul tactil pentru a înțelege, nu știu, diversitatea materialelor care ne înconjoară de altfel. Da, pentru că simțul tactil este responsabil și pentru emoții. Bineînțeles. Și persoanele care cunosc cât de cât despre copiii cu nevoi speciale știu că ei au anumite dificultăți pe partea tactilă. Unele materiale le creează frustrare, altele îi face să se relaxeze, cum spuneai și mai devreme. Și atunci partea asta de integrare senzorială este extrem de importantă în sensul în care face conexiunea dintre minte, corp și emoție. Exact, exact. Este iarăși foarte important să punctăm un aspect, și anume culorile, care și ele se folosesc tot în terapie. Să nu uităm că suntem bombardați de 1.000.000 de stimuli și culorile ne induc o stare mai bună sau mai puțin bună. Să nu uităm că iarăși e important cu ce ne îmbrăcăm și reflectă cumva starea noastră de spirit. Sigur. Și atunci, vedeți, spre exemplu, roșu care energizează, da, îl putem folosi în sensul acesta. Dacă un copil
nu are, să zicem, acea doză de energie necesară unei activități, ne putem folosi și de culori pentru a-l mobiliza Da. într-un sens ascendent, pozitiv, da, privind energia. Iarăși albastru este o culoare care ne liniștește și este des folosită în tratarea depresiei, spre exemplu. Culorile au o simbolistică și este important să o cunoaștem, să o înțelegem și să o folosim în interes, fie personal, fie în sensul acesta de a ajuta acești copii care pur și simplu sunt într-o situație specială, au nevoie de mai multă atenție, de mai multă grijă, de mai multă iubire și toate acestea coroborate duc către, aș spune că toate drumurile duc către sala de stimulare senzorială. Cam așa, da. Dar cam așa este și în realitate, dacă transpunem în mod direct treaba aceasta. Dar pe lângă sala de stimulare senzorială beneficiem și de o sală interactivă în care la fel putem să ne folosim de diverse materiale pentru a lucra cu copiii cu tulburare de spectru sau din spectru autist. Iarăși în avantajul acestor copii care au nevoie de o gimnastică recuperatorie, avem o sală de kinetoterapie dotată, dacă vreți, la standarde europene. Da. Eu personal aș putea spune că nu am văzut o sală de kinetoterapie care să arate în felul acesta. Știți cum e? Mă duc într-un loc și dacă acel loc este primitor, mă face să mă simt bine. Sala de kinetoterapie mă face să mă duc acolo și chiar dacă mai mult privesc, nu sunt un om al exercițiilor fizice, dar știu cât de importante sunt pentru cei mici. Ei acolo învață, spre exemplu, cum să calce normal. Da. O mare parte dintre ei, în funcție, evident, și de diagnosticul pe care îl au, merg pe vârfuri. Disfuncții, ori merg pe vârfuri, ori pășesc diferit, Exact. ori au autostimulările pe mâini. Bineînțeles. Toate acestea pot fi corectate în sala de kinetoterapie, Da. unde există kinetoterapeuți formați în sensul acesta să lucreze cu diversi copii și să îi ajute, dacă vreți, în formarea motricității atât generale cât și cea fine. Și toate acestea, de fapt, le sunt utile și pentru a se integra ei la un moment dat în societate. Ne întâlnim foarte des cu această stigmatizare privind aceste defecte care sunt mai vizibile, cum ar fi, ce pomeneați dumneavoastră mai devreme, de un mers diferit, de un fluturat al mâinilor necontrolat. Ei se bucură altfel. Da. Se manifestă diferit, exact. Pentru că nu au control pe corpul lor foarte pronunțat cum avem noi și tocmai de aceea și motricitatea, exercițiile de motricitate fină și grosieră sunt pentru aceste corecții pe care le menționați. Exact, și ușor de văzut de către ceilalți. Mai ușor decât alte tulburări care, nu știu, fac spectrul gândirii sau vorbim despre tulburări emoționale, acestea nu sunt atât de vizibile precum acestea. Și asta vă spuneam, lucrul acesta vă spuneam că treaba kinetoterapeuților este extrem de importantă, munca acestora în tot procesul care privește integrarea copiilor în societate. Da. Așa. Pe lângă kinetoterapie, ei beneficiază și de logopedie, Da. cabinete logopedice dotate la fel la standarde europene, folosind softuri educaționale de specialitate privind stimularea limbajului. Pentru că învățarea se face diferit. Dacă de la un copil cu dezvoltare tipică ne putem aștepta ca el să dobândească limbajul în mod spontan, natural, doar prin a vorbi cu el, copiii care au diferite tulburări au nevoie de un ajutor separat. Au nevoie să li se explice practic, prin metode specifice, cum să folosească sunetele, cum să le integreze în cuvinte, cum să identifice sunetele din cuvinte. Exact.
chiar și copiii cu o dezvoltare tipică întâmpină uneori diverse dificultăți Da. în impostarea unor sunete. Este foarte important ca părinții să înțeleagă rolul terapeuților, rolul în speță, în cazul acesta, terapeuților în tulburări de limbaj. Avem senzația că, nu știu, dacă copilul nostru nu a învățat anumite sunete în perioada de formare a limbajului, le va învăța mai târziu. Dar este posibil să facem o greșeală, pentru că nu intervenim la timp acolo unde se cere acest lucru și este posibil ca acel copil să fie stigmatizat pentru un sunet pe care nu îl pronunță corect. Întâlnim deseori copii cu sigmatism, da? Popular îi numim săsăiți. Întâlnim iarăși des copii care au rotacism, copii pe care nu îl pot pronunța pe R așa cum trebuie, Da. fie nu îl pot pronunța deloc și atunci îl înlocuiesc cu L, fie vorbim despre un R ovular pronunțat din gât și nu cu ajutorul limbii și Au nevoie de corecții. exact. Pentru că ceea ce spui are foarte mare importanță. Aș vrea să înțeleagă și telespectatorii noștri că nu este vorba despre a pune presiune pe copil să fie perfect sau a înlătura unicitatea, pentru că multora dintre părinți li se pare amuzant când copilul stâlcește cuvintele. Exact. Pe de altă parte, gândindu-ne la copil în viitor și în integrarea lui socială printre ceilalți copii, pentru copil poate să fie o problemă reală, să se simtă umilit sau respins sau oricum în dificultate că este diferit sau că nu este ca ceilalți. Și în sensul acesta, această corecție a limbajului, chiar dacă nu este gravă, este totuși necesară. Exact. Trebuie să ne dăm iarăși seama că există o vârstă optimă de corecție și cu cât așteptăm mai mult, cu atât șansele se diminuează considerabil. E foarte greu pentru un copil să facă dintr-un defect de limbaj o calitate. Treaba aceasta o putem întâlni poate la un alt nivel. Există actori cunoscuți care au făcut dintr-un rotacism un lucru extrem de frumos și, să zicem așa, au fructificat acest defect în meseria lor, dar pentru un copil și nu poate. Exact. Și nu toți au aceeași șansă. Și asta este adevărat. Și vorbim despre o societate din ce în ce mai cum aș putea să o numesc? Limitativă? Nu neapărat, cât mai degrabă exigentă. Căutăm perfecțiunea, Da. fără să ne dăm seama că perfecți nu putem să fim niciodată. Sigur. Și, de fapt, toate lucrurile simple care ne sunt la îndemână contează cel mai mult. Sigur, da. Și este important să acordăm atenție lucrurilor simple, atât la zona de a învăța să trăim, practic, în viața noastră, cât și la dezvoltarea copiilor. Ai punctat mai devreme o chestie foarte interesantă pe care aș vrea să o dezvoltăm un pic. Ai vorbit despre familie, despre părinți. Da. Aici, la școala Montessori, aveți copii cu dizabilități, nevoi speciale. Da. Părinți care acceptă. Nu toți acceptă. Nu toți acceptă. Pentru că, în general, cel puțin din ce am eu contact, primul impact este dureros, mai degrabă apare prima dată negarea. Nu vreau într-o școală specială, vreau într-o școală de masă, ca el să se obișnuiască și să fie normal printre toți ceilalți copii. Ceea ce nu e chiar așa. Sigur. Titulatura instituției în care noi ne aflăm este de Centru de Educație Inclusivă. Nici în situația în care copiii ajung aici, nu putem să vorbim neapărat despre o acceptare de 100% a diagnosticului pe care îl are un copil. Este iarăși foarte important să înțelegem că este extrem de dificil pentru orice părinte să se confrunte cu astfel de situație. Toți părinții vor ce este mai bun și când vorbim despre ce este mai bun, ne referim în mod special la sănătate. Iarăși există o percepție greșită privind școlile speciale sau centrele de educație inclusivă,
necunoscând specificul, necunoscând exact metodele de lucru, programul nostru, facem pe cât posibil ca tot ce se întâmplă aici la nivel de școală să fie vizibil și în societate, având o pagină de Facebook în care promovăm toate activitățile noastre, tocmai pentru a îmblânzi, pentru a ne împrieteni și pentru ca societatea, de fapt, să primească informații cât mai reale despre ce se întâmplă aici. Dar această etapă de negare specifică tuturor de altfel care se confruntă cu o informație greu de tolerat. Nu doar diagnosticul unui copil ne poate duce în starea de negare. Orice informație cu care noi ne confruntăm, iar mintea noastră simte nevoia cumva să se protejeze în acel moment. Problema este atunci când perioada aceasta de negare este mai lungă decât ar trebui în mod obișnuit, când de fapt se instalează și nu mai vrea să plece de acolo. Cumva facem din această stare de negare, acest mecanism de autoapărare de altfel, o stare de confort. Ne blocăm acolo. Trebuie să ne dăm seama cât de important este, vis-a-vis de ce vă spuneam mai devreme, există perioade de intervenție optimă. Da. Perioade în care copilul învață diverse sunete, da? Învață să scrie, să citească. Avem clar o perioadă în care suntem ca un burete, da? Și acumulăm aceste informații. Avem iarăși o perioadă în care învățăm deprinderile de calcul, Da. da? În care matematica are un rol important și suntem apți pentru a acumula astfel de informații. Dacă noi le depășim și nu ne dăm seama că poate copilul meu ar fi beneficiat de aceste terapii, de acest ajutor, de serviciile psihopedagogului, de serviciile profesorului educator care face terapii, de serviciile kinetoterapeutului, de serviciile logopedului. Și copilul ajunge într-o etapă în care este poate tardiv să intervenim, ne dăm seama că noi ca și părinți poate putem să facem ceva la timp. Și vorbim despre această acceptare. Și atunci haideți să nu ajungem în acel moment în care să ne pară rău că nu am făcut pentru un copil tot ce am putut noi face. Da, pentru că până la urmă succesul intervenției este să fie la timpul potrivit, iar timpul potrivit este mai devreme decât putem accepta diagnosticul și ideea în sine. Pentru că da, pentru un părinte este, în primul rând, diagnosticul este șocant, Exact. este marea durere că este propriul copil și mai mult decât atât vine întrebarea care presează ani de zile, ce fac de aici încolo. Exact, exact. Și atunci este foarte bine ca ei să știe că există soluții și că voi vă ocupați de acest lucru, pentru că nu este puțin lucru să existe un loc în care copilul să aibă posibilitate și acces la toate tipurile de terapii, pentru că trebuie să recunoaștem, este extrem de dificil când obține diagnosticul să primească și recomandările și recomandările înseamnă 3, 4, 5 terapii asociate, coroborate cu nevoia copilului pentru recuperarea lui. Exact, exact. Și exact asta este și ideea, că aici găsesc toate terapiile de care au nevoie într-un mediu în care beneficiază și de parte de socializare, adică au copii cu care pot vorbi, au cadre specializate care știu să vorbească, știu să se comporte, știu când să acționeze și în ce fel, pentru că și aici este o întreagă discuție vis-a-vis de faptul că un copil cu nevoi speciale are nevoie de instrucțiuni de folosire diferite. Eu așa le zic mereu, instrucțiuni de folosire a copilului și a părintelui. Există și acelea. Cu siguranță. Ce trebuie să înțelegem iarăși este că acel diagnostic care este scris pe o bucată de hârtie nu trebuie să fie un... nu e o etichetă. Nu trebuie să fie o etichetă. Și nici nu e o decizie, adică nu este un blestem sau o condamnare. Sigur că da. Este cu siguranță, poate în unele cazuri, sau aș putea spune chiar de fiecare dată, un mare câștig, un mare avantaj pentru părinte. Are atât de multe de învățat de la un copil care este sincer din toate punctele de vedere și vine cu o altă experiență de viață, vine cu un alt mod de a învăța lucrurile. Și ce este iarăși important să înțelegem, că un diagnostic, chiar dacă este același, nu se manifestă la fel în fiecare caz. Sigur. Copii cu același diagnostic se manifestă diferit, învață
diferit, Și evoluează și diferit. evoluează diferit. Exact, Da. exact. Și, de asemenea, un copil cu nevoi speciale poate fi și o șansă pentru părinte, pentru că nevoia lui provoacă părintele să schimbe ceea ce credea că este de sine stabilit, implementat la nivel general și să-l oblige să acorde mai multă atenție, mai multă implicare, să cunoască până la urmă dragostea necondiționată. Exact. Mi-aduc aminte de unul dintre primele mele cazuri, în primul meu an de activitate, un an în care am avut multe de învățat, dar în mod special de la o mămică care mi-a explicat procesul acesta prin care a trecut ea. Și am avut ocazia să înțeleg un pic cum stau lucrurile și de partea cealaltă a baricadei. Da. Și mi-a spus că inițial a fost o revoltă, acea revoltă pe care o avem cu divinitatea, de ce tocmai mie, de ce Da, eu ce-am trebuie să port făcut, această ce-am cruce, greșit. ce am greșit. Iar această perioadă de revoltă, bineînțeles înainte de revoltă a fost negarea și așa mai departe, Da. până să ajungă la acceptare au fost ceva pași. Sigur. Dar în momentul în care a acceptat, mi-a spus că a fost cea mai fericită femeie de pe acest pământ, pentru că mi se face părul găină pe mână, pentru că mi-aduc aminte cu mare drag de acea experiență și printre primele de altfel, în care mi-a spus că a înțeles de fapt ce înseamnă iubirea necondiționată, Exact. un lucru pe care îl uitase de mult, se ancorase foarte mult în muncă. Și îmi trebuie. Exact. Pentru că așa fac părinții de obicei. Trebuie copilul meu să fie acolo, trebuie să facă aia, trebuie să ajungă acolo, trebuie să... Și au tendința să uite, într-adevăr, iar un copil cu nevoi speciale, cum foarte bine ai punctat, exact asta reflectă. Totul este despre iubire în adevăratul ei sens și nu cum ar trebui sau am crede că ar trebui să fie. Exact. Să raportăm iubirea la niște standarde. Exact. E o mare greșeală pe care o facem. Exact. Este deosebit de interesantă discuția, din păcate timpul nostru s-a terminat. Dar mă bucur că am reușit totuși astăzi pentru telespectatorii noștri să mai aducem un plus de informație vis-a-vis de ce pot ei găsi aici și de ce aici este un loc diferit și un loc special și la care merită să îl cunoască și să-l aprofundeze, mai ales dacă există copii care au nevoie de acest lucru. Sigur că da. Cu ocazia aceasta îi pot invita, pentru că este foarte important parteneriatul pe care îl avem cu societatea. Da. Și pentru copii e foarte important să primească musafiri. Da. Există diverse târguri pe care le organizăm, nu știu, târgul de toamnă, care va fi acum în octombrie. Va fi anunțat pe pagina noastră de Facebook. Da. Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Maria Montessori. Ne pot găsi ușor acolo pe Facebook și pot participa la târgul de toamnă, târgul de iarnă, care va fi probabil iarăși organizat și anul acesta. Îi așteptăm cu brațele deschise. Chiar de ce nu pot veni și în perioada când avem ziua porților deschise, undeva pe la sfârșitul lunii mai, poate începutul lunii iunie. Sunt activități pe care le facem tot așa cu scopul de a le arăta celorlalți care este de fapt specificul nostru și cât de important este să accesăm astfel de servicii dacă avem nevoie și dacă există și această șansă, există și ocazia aceasta. De ce să nu o facem? Da. Și mai ales faptul că se poate. Exact. Se poate. Mulțumesc foarte mult pentru prezența în interviu și pentru informațiile pe care le-ai oferit. Eu vă mulțumesc pentru tot și cu siguranță ne vom mai întâlni și cu altă ocazie. Cu siguranță. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi. Iată, am avut ocazia să vedem dincolo de ceea ce credem și ceea ce știm, din ce am auzit, din interior, ce se întâmplă cu adevărat într-un astfel de centru, în ceea ce ne speriem toți când auzim de o școală specială. Iată că nu este de speriat, ci dimpotrivă, este de apropiat și, cine știe, poate și de păstrat. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.